Mă numesc din sud-est București, vin să atac primul loc în top, să-mi iau banul. E anul 2000, târfele să dea din fețe, băieții care știu șampanie să vese. Cineva mă întreba dacă-mi place viața mea, i-am răspuns că vine a doua după mama. Fraierii se agită prea mult timp, direct din cartier m-am întors cu un hit. Umblu încet și sigur, ca un Cadillac, o rățușcă stă pe la compușc în cap. Vino la mine că vin la tine, că e căldură mare. Vino la soare, vino la mare, să-ți o trag între picioare. Înțelegi? Astea le auzi zi de zi, dar Caddy este aici să te scape dacă știe 2000. Îți reamintesc, dau pentru mileniu 3. Vino mai în față să producem niște lei. Nu e nimic pe lumea asta la fel ca viața care o am în cartier. Străzile mi-arată tot ce trebuie să știu. Am 2000 de motive ca să fiu cum vreau să fiu. Nu e nimic pe lumea asta la fel ca viața care o am în cartier. Străzile mi-arată tot ce trebuie să știu. Am 2000 de motive ca să fiu cum vreau să fiu. Stai așa, pun microfonul în felul meu de frate Tobele cumva, ca să zic și eu mai greu. Același tempo, alt beat să-ți facă varză boxele. Întotdeauna pentru totdeauna este numele. Runda 7 știi și tu, mâncătorii se țin de coaie. Veteranii înțeleg mai bine versul lui tataie. Băieții de miezul nopții arestează microfonul și târfele pe topuri dau întotdeauna tonul. Știi că nimic nu e la fel ca un joint prea plin, doar B.U.G, mafia în fața ta. Țin să precizez ce contează pentru mine: familia, tovară și fanii, banii și cu ani. Vreau tot sau nimic latin ca fenta lui Dobrin. Acum întrec adversarul cu V8 și îi smup pe niște poze cu mafia. Poate așa o să te fută femeia ta cum face campioana mea. Nu uita când eu zic 1-2, băieții sar și tu te întrebi de ce ai doar hârtii cu 3 de 0 în buzunar. Nu e nimic pe lumea asta la fel ca viața care o am în cartier. Străzile mi-arată tot ce trebuie să știu. Am 2000 de motive ca să fiu cum vreau să fiu. Nu e nimic pe lumea asta la fel ca viața care o am în cartier. Străzile mi-arată tot ce trebuie să știu. Am 2000 de motive ca să fiu cum vreau să fiu. Nu doar rime să-ți intre în cap bine întâmplările noastre în cuvinte pentru tine. E anul 2000, cartierul meu e tot aici. Poți să intri, dar ai grijă ce zici. Foarte important de știut, nimeni nu te ascultă dacă n-ai nimic de spus. Mai important e că în 2000 s-a întors mafia. Microfonul se îmbibă de talent, THC, TVC și supradoză sentiment. Nu trebuie să ceri, îți dau exact ce vrei. Eu, tata e Caddy, toți băieții mei. Mulțumesc Dumnezeului meu care o fi și mulțumesc Dumnezeului meu fiziei. Am început să pun pe foaie tot ce simt, tot ce fac. România a început să dea din cap pe hip-hop. Nu e nimic pe lumea asta la fel ca viața care o am în cartier. Străzile mi-arată tot ce trebuie să știu. Am 2000 de motive ca să fiu cum vreau să fiu. Nu e nimic pe lumea asta la fel ca viața care o am în cartier. Străzile mi-arată tot ce trebuie să știu. Am 2000 de motive ca să fiu cum vreau să fiu. Într-adevăr o vară incendiară, doamnelor și domnilor. Ați ascultat piesa 1-2 și 3 de 0 semnată de B.U.G. Mafia.